meteorist adevărat. Sperăm. Oricum el și sunt mai favorite categoriilor de vârstă. Veterinarii, care are nevoie de îndemnul Lutai Căsucă, oricum o să ia de fracționare n-am văzut din aici, pentru că am făcut azi noapte la discotecă, în noaptea, 8 ani și a băut whisky cu Red Bull, tătică, și acum e terminat. Forță, Sofie! Mai avem câteva minute, ce face? Mai așteptăm sau plecăm? Cristina! Plecăm sau mai așteptăm? Mai stăm puțin! Așa! Buline sau... Păi... Nu contează. Sofie, să ai grijă că... Da? Atenție toată lumea la mine! Să vedeți pe domnul pe bicicletă? Mergeți după el, da? Traseul, vă întoarceți acolo în capăt, unde vă vedeți acum, o să vedeți niște oameni care vă îndumă să întoarce. Creșteți pe partea cealaltă a drumului și mergeți până în partea cealaltă, unde iar o să vedeți traseul să se întoarce. Da? Vă luați după cât și după domnul Unisă. Eu vă doresc mult succes, părinții care au carbon și Windows de carbon. Să meargă împreună cu copiii. Sofie, vezi că eu o să alerg așa, bine? Bași tare, da? Dar stai liniștită, cum poți? Să nu faci accident sau ceva? Aveți un singur tur. Deci de lăsat după aici, vă întoarceți și când treceți linia de săsure, e săsure. Vă așteaptă premii, vă așteaptă muzică și vă așteaptă părinții dorii să vă bucură. Miții? Vedeți că mai sunt și față. Toată lumea e pregătită? Pe locuri? Încet, să nu cădeți! Fiți gata? Haide! Ai grijă, ai grijă, ai grijă! Bine, bine, bine! Haideți, haideți, haideți! Băi, ridică scricul, mă, ridică! Oprește-te, ridică scricul! Ridică scricul! Oprește-te, ridică scricul, ridică scricul!